Salutare tot lumea și noi v-am găsit la primul nostru episod din prima noastră serie și anume Skywars. Jucăm pe un server, o să las serverul în descriere și cam atât. Așa, luăm nii, de ce nu fi? Poate mai sunt chesturi pe aici. Nu mai e nimic. Deci hai să mergem în mijloc. Oh my god, oh my god! Nu-i bai, încercăm încă o dată. Încercăm încă o dată. Bun, uite ce mapă, mamă. Doamne, ce mapă. Nu fie. Puțin repede. Gata. What the fuck? Bun, și acum cum ajungem noi sus? Asta este întrebarea. Așa. Arunc sabia asta. Arunc. Bun. Bun. Și mijlocul e în direcția aia. What the fuck? Deci nu mi-ajung cu astea. O să o iau de luna asta. Sper să câștig meciul ăsta. Ca să știți, eu sunt Macro. Bine, cum e și numele meu de pe YouTube, X Macro. Ok. Sper ce bucăți. Sper să nu ajungă. Da, nu mi-ajung. Nu mai mult până în mijloc, dar rămân aici fără... What? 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 Deci, ce s-a întâmplat? Ce a fost aia? Nu fine, a fost ciudat rău. Nu fine. Noi bai încercăm pe al treilea meci. Acum, dar acesta vreau să-l câștig neapărat. Dar facem și noi câte un min. Hai mă! Am dat din greșeală pe el. Ok. Hai mă! Dai drumul! Deja. Bun. Bun. Așa. Ok. Așa. No, bun. Hai să vedem dacă mai avem cufere pe aici. Se pare că... Ala trage cu săgeți în mine. M-am luat. Mai da.
Vreau să mă duc altundeva, nu mai vreau aici. Ce să fac? Oh my god. Ata, naibii. Câte săgeți are nenorocitul? Haide nenorocit. Căcatul mănânci. Hai, vino. Facem PvP. Mă lasă aici acolo. Da, mai bine norocit ce pui mea de parcul are infinite de pomene. Stai aici, stau aici, nu mai plec. Chestia nașpa că eu n-am arc. Și e nasol. Na, o termina săgeții, da? Hai. Da, aici. Unde e? Ce prost e. Nici de aici nu mă nimerește. Ni. Am murit. Nasol. Ce vrei să aibă de lemn contra sabie de piatră? Sau arunci avea. O, da. Hai, sper să pice ceva bun din chesturi de data asta. Un arc și Enderpearl. Asta vreau. Nimic. Bun. Mai uite în Enderpearl. Mă mulțumesc cu asta. Așa. Aici nimic. Ok. Uite-l pe ăla. Poate vrei să vin la tine, băiatul. Ne-a spărea mulți acolo și nu vreau. Sau hai să mă duc. Ni! Să-mi bag piciorul! Mai încercăm o dată. Am asta. Data asta nu mai fac eu prostia aia să pic jos. Bun. Luăm tot de aici. Acesta. Bun. Acum vine ăla de jos. Păi... Hai să mă arunc. Așa. No, bun. Hai să pun astea pe mine. Și acum chestia nașpa este următoarea. Am arc.
Dar n-am săgeți. Ce vreau să fac acolo? Mi-e frică să mă duc acolo, că poate îmi dă o săgeată, dar până la urmă îmi cer norocul. Na, ce-am zis? Ce mi-e frică? Băi, băieții ăștia vor să fac de-astea. Oh my god! Sucker! Mai am niște lume. Acum acolo fac acel pod. Sunt timări. Oh my god. Hai, mersi, mă. Hai, care vine? Vrei să ne vedem? Hai, să ne vedem. Retarzi. Ce s-a întâmplat acum? Știu ce acum, păi... O să mă duc. Oh my god. Nu e o idee, n-a fost o idee bună. Ni. Hai, mă, vii aici? Cred că noi ăștia mai rămas. Hai, domnule, vine. Ce prost ești. Veniți astăzi. Sau n-am crezut pe eu. Doamne, ce fraier. Prost. Să pune cu mine. Doamne, ce fraier. Nu fac! Bun, lume, și cam atât a fost cu episodul acesta. Eu am fost Macro. Pa, pa!